navigat. Nu pentru Dar e bine că o să navigăm. Ăștia au voie să facă stânga aici. Nu cred. Sigur nu au voie. Este linia continuă pe jos. Bă, dar eu știa. Bă, dar semnalizezi odată măta. Că l-au ocolit pe ăla. Și dacă o ocolit, tot trebuie să semnalizeze căliciul. Uite că ăsta merge pe mijloc. Ce zici? Ținem pe dreapta, pe stânga? Bă, man, pe mijloc merge, tu ești nebun? Da, mă, ia și mâine. Băi, mergi așa în pula mea, ține și tu banda, futui.